Astăzi ne vom juca Stumble Guys în 2025. Acum, dacă mă scuzați, vreau și o să-mi iau ăsta gratis. Poate îmi pică și mi-au skin, că abia mi-am instalat pe laptop Stumble Guys. Dar hai mă, nici măcar un skin, doar prostiile astea. Ok, hai să începem runda. Ok, m-am făcut și aici fată, că mai bine decât să fiu băiat. Și din păcate de pe telefon nu pot să filmez, că pe telefon am level 11 și da. Înțelegeți voi. Ok. Humble Stumble. Aoleu. Haide! Humble Stumble. Opa! Nu. Apoș, baboș, Humble Stumble. Hopaș! Hopaș! Și încă un căzut. Da, cred că nu o să mă calific. Hai, mă! Să nu vă las Stumble Guys, nu vă întrebați. Nu, hai, mă! Nu cade. Ok, bă! Haide-mă să mă calific și eu. Bă, please! Nu! Da, sigur o să mă calific. Da. De la prima rundă nu m-am calificat. Vă rog, nu râdeți de mine, vă rog, nu fiți hater. Please. Please, nu fiți hater. Sunt și eu la început. E mai greu pe laptop. Pe telefon. Ok. Loading și next up. Hai să vedem ce ne pică. Hai o hartă tare. Bă, serios, harta clasică. Ok, hai. Ok. Am ajuns. Așa. Hai că la asta mă calific, cred. Da, sigur mă calific la asta. Așa, perfect. Bă, unde? De ce s-a făcut roza asta? What? Ok, probabil cei mai mulți de aici sunt boți. Nu? Ok. Ia. Hai că asta e ușurică. Pentru laptop chiar e ușurică.
V-am zis că sunt nubă. Trei, doi, unu, start! Așa... Bro, nu, așa! Era să cad. Nu! Asta m-au ajutat. Ui. Nu. Opaș. GG, frate, GG. Ia, de ce skin are ăsta? Da, e moartea. Cred că ăsta e skin nou de pe update. Să scrieți în comentarii dacă vă place Stumble Gen, dacă vreți să mai fac clipuri. Next up. Trei, doi, unu, start. Hopaș și Penelopaș. Nu. Așa. Ok, mama, nu, așa, nu. Eu cred că mă duc direct pe aici. Nu. Ce enervante sunt chestiile astea. Aoleu, sper să nu cad. Mamă, ce o să se întâmple dacă cad. Wow, am căzut. Deci la mine asta a fost ultima săptămână de școală. De fapt, de ce plâng? De ce plâng că s-a terminat școala? What? Nu. Așa. Bam. M-am calificat și aici. Hai odată. Să se mai califice cineva, vă rog. Găina asta sau ce-o fi aia? Hai mă, găină. Serios? Haide mă, cineva. Please, cineva. Nu! Bă, rundă terminată. Cât de puțini am rămas. Hai ceva ușor. Yes! Ce simplă e asta. Hop, aici, aici. Plâng și-o, plâng.
hai că mă țin bine. Opa! Hop și hop. Oh, nu! Nu! Frate, dar ce să fac aici?